În ultimii ani am predat în special copiilor care petrec prea puțin timp la ecrane ca să învețe engleză. Și vreau să spun ce am învățat din asta și ce trebuie să faci tu dacă ești părinte și copiii tăi nu se uită la desene, filme, social media, jocuri video și așa mai departe. Tot ce trebuie să faci ca să înveți engleza e să te înscrii la cursul meu și glumesc, nu închide. Ca să știi ce ai de făcut, trebuie să înțelegi neapărat diferența dintre a asimila o limbă și a studia o limbă. Odată ce înțelegi asta, îți promit că totul devine mult mai clar. Să asimilezi o limbă e să faci ceea ce ai făcut deja cu limba română atunci când erai copil. La 4-5 ani deja știai mii de cuvinte, știai să conjugi, deși nu te-a învățat nimeni ce a conjugare. Știai să vorbești la trecut, prezent, viitor, deși nu știai ce să alea timpurile verbale. Știai să folosești adjective, verbe, adverbe, deși habar n-aveai ce să alea adjective, verbe și adverbe. Asta pentru că nu ai studiat deloc. Nu ai studiat limba română, ci ai asimilat-o. Cum? Ai asimilat-o auzind și mai ales înțelegând. Hai la mami, bravo, bravo. Uite, ăla e un can. Și ăla e un cățel. Iar creierul tău în subconștient a creat tipare peste tipare, care toate la un loc au format în căpuțul tău limba română. Asta înseamnă să asimilezi o limbă. Din foarte mult volum de limba română din jurul tău, creierul a descifrat toate tiparele și a format în mintea ta o reprezentare abstractă, adică ceea ce numim noi limba română. Doar mult mai târziu ai început să studiezi limba română la școală ca pe o materie. Acolo ai studiat De ce spunem așa, cum formăm propozițiile, ce e ăla un adverb, cum să conjugi, cum se numesc anumite structuri gramaticale pe care noi le folosim deja. și așa mai departe. Dar ascultă-mă, în aceeași clasă, unii elevi aveau note mici la materia asta, pentru că nu învățau nimic, alții aveau note foarte mari la materia asta, pentru că se străduiau. Însă, toți vorbeau limba română fluent. Înțelegi? Materia numită limba engleză, la fel ca materia numită limba română, nu te învață limba, ci te învață despre limbă. Îți dă informații despre limbă. La școală nu mergi să asimilezi limba. La școală mergi să studiezi limba. De aceea, dacă întrebi orice vorbitor de limba engleză, Mă, tu de unde știi engleză? îți va spune că nu de la școală, ci din desene, seriale, filme, social media, jocuri pe calculator și așa mai departe. Pentru că de acolo primești foarte multă engleză zilnic. În medie, în ziua de azi, un copil petrece aproximativ 10.000 de ore consumând conținut video până la vârsta de 14 ani. În medie. Dar dacă copilul meu nu primește volumul ăsta de engleză, de care creierul are nevoie pentru a crea acele tipare, pentru că în familie vorbim română, la grădiniță și școală aude română, în fața blocului cu prietenii lui aude română și nu aude engleză nici din desene, filme, seriale, de unde să asimileze bietul? E logic că e imposibil. Pentru că eu personal mi-am pus întrebarea asta, acum că am copii mai măricei, și nu am găsit răspunsul, rezolvarea, am creat englezafărădesene.ro, o platformă unde copiii care nu se uită la desene pot asimila limba engleză. Acum că știi de ce am creat platforma, o să-ți explic exact cum asimilăm engleză din lecții. Pe la începutul anilor 80, Stephen Krashen, un lingvist genial, a popularizat câteva teorii legate de ce ți-am explicat eu mai devreme cu a asimila o limbă sau a învăța o limbă. Here's lesson number 1. Wir werden jetzt anfangen, Deutsch zu lernen. Und ich möchte im Voraus sagen, dass nach meiner Meinung Deutsch ist eine sehr schöne Sprache. Und ich hoffe, dass Sie alle sehr viel Erfolg mit Deutsch haben werden. What do you think? Good lesson so far? Do you think if I kept talking to you like that, you'd pick up German? Not very likely. How about if I repeated it? Would that help? Probably not. How about if I said it louder? Would that help? Probably not. How about if I said it and you repeated it back? Again, I don't think that would help. How about if I wrote it out for you and you could see it on your television screen? That wouldn't help either. How about if I wrote it out for you and you copied it down? How about if I wrote it out for you and deleted every fifth word and you tried to guess what the word is? The truth is that none of these things help. None of these things mean anything, and I hope you can see that now. Here's lesson number 2.
And for this, you have to watch me carefully. Das ist meine Hand. Verstehen Sie das? Hand? Everyone say, ja, I can hear you, even though it's a TV audience. Good. Kopf. Das ist mein Kopf. Verstehen Sie Kopf? Ja? Gut. Kopf. And here I'll draw a picture now. Kopf. Ist gut, ja? Schön. Kopf. Das ist Mr. Spock, ja? Mr. Spock hat 2 Ohren. Ohren. Verstehen Sie Ohren? Er hat 2 Ohren. Okay, Mr. Spock. Ja? Ach, nein. Entschuldigung. Okay. Augen. Verstehen Sie Augen? Augen. Wie viele Augen? 1, 2, 3 Augen. 3 Augen. Ist das richtig? 3 Augen? Nein. Wir haben nur 2 Augen. Mund. Verstehen Sie Mund? Und hier ist eine Zigarette, ja? Nein. Zigaretten sind nicht gut. If you understood lesson number 2, not every word, but more or less, I did everything necessary to teach you German. And now I'm going to share with you the most important thing I have learned about language. Probably the best kept secret in the profession. We acquire language in one way and only one way, when we understand messages. We call this comprehensible input. După mai bine de 4 decenii în care și-a continuat cercetările și studiile, Stephen Krashen, împreună cu alt savant, Benico Mason, au dezvoltat metoda numită Story Listening. Metoda asta e bazată pe Comprehensible Input. Profesorul spune o poveste simplă și o face comprehensibilă, adică îi ajută pe elevi să înțeleagă prin imagini, schițe, mimică, sinonime, explicații scurte, etc. Treaba elevului nu e să memoreze, să repete sau să răspundă. Treaba lui e doar să asculte cu scopul de a înțelege povestea. Atunci când copilul ascultă și înțelege, creierul lui nu are de ales decât să asimileze limba. Repet că asta e extrem de important atunci când lucrăm cu copii. Atunci când copilul ascultă și înțelege, creierul lui nu are de ales decât să asimileze limba. Păi așa poți să o las direct la desene. Nu chiar. Ține minte că cheia e comprehensible input. Creierul formează tipare ori de câte ori înțelege mesajul. Însă desenele sunt făcute pentru vorbitori nativi, nu pentru copilași care învață engleză. Nivelul e foarte ridicat, dialogul e rapid, uneori neclar, se întâmplă foarte multe lucruri deodată, ceea ce înseamnă că e nevoie de foarte mult timp ca să asimilăm engleza din desene. Se poate, dar durează. Și eu unul nu sunt dispus să investesc mii și mii de ore din copilăria pruncilor mei în desene și filme. Așa că pe englezafărădesene.ro suntem cât se poate de eficienți. Și pentru că cea mai mare provocare de departe, atunci când lucrăm cu copii, e menținerea atenției, lecțiile sunt scurte, între 15 și 30 de minute în funcție de complexitatea poveștii. O folosesc de povești și imagini drăguțe, de efecte video, de efecte audio, De voci amuzante. mai glumim pe aici pe acolo și fără să ne dăm seama, asimilăm limba engleză fără niciunul din dezavantajele de la desene, filme și știu eu mai ce. Important e ca pruncii să acumuleze cât mai mult timp ascultând, nu orice, ascultând comprehensible input. Uneori le va plăcea mai mult, alteori mai puțin, dar atâta timp cât ascultă comprehensible input, vor asimila limba. În mod absolut subconștient, la fel cum au învățat limba română. Ne vedem la lecții. Prima e gratuită, cel mai bun moment să te înscrie alalteri.